acasă, urgent, urgent. A bătut cineva? Da, cineva a bătut. Cine a bătut? Eu a bătut. Da, așa e. Tu ai bătut. Să mai bat o dată? N-are niciun rost. Și asta din două motive. Mai întâi pentru că eu mă aflu de aceeași parte a ușii cu tine. Și al doilea pentru că înăuntru e atâta larmă că nu o să te audă nimeni. Încurcată treabă. Și atunci cum să fac ca să intru? Ar avea rost să bați dacă ușa ar fi între noi. Așa de pildă dacă tu ai fi înăuntru și eu afară, ai bate, eu ți-aș deschide și ai putea să ieși. Și atunci cum să fac ca să intru? Ți-am spus că n-are niciun rost să bați. De vreme ce eu sunt aici și eu sunt aici și de vreme și târziu. Și atunci cum să fac ca să intru? Trebuie neapărat să intri? La asta nu m-am gândit. Atunci mai gândește-te. Eu am timp. Voi sta aici și marți și în martie și de seară tot aici am să fiu. Și atunci eu ce să fac? Te privește. Cine mă privește? Cred că ducesa. Am zărit-o la fereastră. Uf, văd că nu scot la capăt. Am să intru fără să bat. În cazul acesta ia-o pe sub arcadă, că acolo nu e nicio ușă. Ce frumos miroase! Cred că am ajuns la bucătărie. Au pus prea multe. Cum să fac să intru în vorbă? Dar cine-i aici? Pe cine cauți, fetițo? Dumneavoastră sunteți ducesa? Că doar noi fim bucătăreasa mea. Iar eu sunt bucătăreasa, că doar noi fi. Duce, sa mea. Tocmai vroiam să vă întreb. De ce râjește pisica de acolo? Pentru că e neam de râs. Porcule, de-abia aștept să te faci mare ca să te pun la frigare. Poftim, ia să da jos cutecele. De ce vorbești așa cu un copil? Nu cumva ai venit să-mi faci educație. Ia-l mai bine și leagă-n-l. Știți ce? Haide să-i cântăm un cântec de leagă. Nani, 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 ce copil, de oribil, oribil. Ce copil, ce caracter, să tot mestece piper. Ce copil, ce caracter, să tot mestece piper. Miau, miau, whiz, whiz, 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 miau, miau, whiz, whiz. Și acum prinde-l, fetițo! Poftim, a dărâmat-o dulapul cu vase. Eu trebuie să plec. Sunt invitată la regină. Ciudat copil, ați băghit-o în curte. Bă, nu-i copil. Există și copii purcei, dar ăsta e purcel adevărat. Și acum lasă-mă că am treabă până peste cap. Hai că te conduc eu. Dragă Pis, te rog să nu spui Pis, ci Miss, ceea ce înseamnă doamnă, că eu doamnă Miss. Aș vrea să-mi spui încotro ar trebui să o iau. Asta depinde foarte mult de locul unde vrei să ajungi. Dacă vrei să ajungi la borcanul cu smântână, atunci trebuie să o iei spre dulap. Dacă vrei să ajungi la cârnați, trebuie să ocolești clădirea și să nimerești la cămară. Mai vrei să știi ceva? Ce fel de oameni trăiesc pe aici? Spre sud și nord trăiește un pălerier singuratec, iar spre est și vest un iepuraș tăunatec. Așa că poți să o iei încotro dorești, că tot împreună ai să-i găsești. Spune-mi, nu știi ce au de gând să facă cu bietul purcel? Dacă era un puricel, știam eu ce trebuie să facă cu el. Ducesa spunea că dacă o să ai
aibă peste 100 de kilograme, poate să ajungă chiar rege. Pentru că, vezi tu, regele e personajul cel mai cu greutate. Și acum, la revedere. La revedere? Crezi că o să ne mai întâlnim? Oh, mai mult ca sigur, la ceaiul dat de regină. Dar eu n-am fost poftită. Nu-ți fă griji, acolo sunt primiți toți nepoftiți. Miau, miau. Și a plecat Alice mai departe, spre est și vest, spre nord și sud și a ajuns la casa iepurașului. De la început, Alice și-a dat seama că e un alt iepure, nu cel cu ochii roșii, cu mănuși albe, cu toate că avea și el un ceas de buzunar. Sub un copac, în fața casei, iepurile își lua ceaiul împreună cu pălărierul. Deși masa era mare, cei doi ședeau îngrămădiți într-o parte a ei. Cum o văzură pe Alice, începură să strige: Nu-i loc! Nu-i loc! Ba, e loc berechet. Servește-te cu vin. Dar nu văd nicio picătură de vin la masă. Nici nu este. Atunci nu e prea frumos din partea dumitale să mă poftesc să iau vin. Dar nici din partea ta nu e frumos să te așezi nepoftită. N-am știut că e masa voastră. Văd că e pusă pentru mai mulți și voi sunteți numai doi. Ar trebui să te mai tunzi și pe urmă să răspunzi. El se pricepe că-i pălărier. Spune mai bine de ce seamănă corbul cu o masă de scris. Habar n-am. Nici eu. Nici eu. Cred că ați putea să petreceți timpul mai cu cap decât să-l irosiți cu ghicitorile fără dezlegare. Mai cu cap? Păi tocmai asta-i. Timpul nu mai are cap. I l-a tăiat regina. De atunci timpul stă cu orele la 6. De aceea sunt atâtea tacâmuri de ceai la masă. Da! Tot timpul e ora ceaiului, de n-avem vreme să mai spălăm vasele. Acum înțeleg. Vă mutați mereu locul în jurul mesei, nu-i așa? Chiar așa, pe măsură ce întrebuințăm tacâmurile. Dar ce se întâmplă când ajungeți din nou la capătul mesei? Nu ajungem niciodată pentru că masa e rotundă. Acum, după ce te-am lămurit, nu vrei să mai iei puțin ceai? Nu pot să mai iau puțin, de vreme ce până acum n-am luat deloc. Poate vrei puțin sirop. Sirop? Dar de unde să iau sirop? De la fântână. De la fântână nu pot să iau decât apă. Te înșeli? De vreme ce poți să iei apă de la o fântână obișnuită, de ce n-ai putea să iei sirop de la o fântână cu sirop? Aveți pe aici o fântână cu sirop? Avem numai o fântână cu lapte și alta cu vin. Și mai avem o fântână părăsită, dar nu cred că era cu sirop. Dacă era cu sirop, n-am fi părăsit-o niciodată. Și acum, după ce te-ai ospătat și te-ai odihnit, ar fi timpul să pornești din nou la drum. De pornit aș porni, dar nu știu drumul. Asta e foarte simplu. O iei chiar spre copacul acela. Îl vezi? Cel din stânga sau cel din dreapta? Care vrei, că nu e decât unul. Alice își luă ziua bună de la iepure și de la pălărier. Când ajunse la capătul drumului, se pomeni într-un parc minunat, plin cu flori strălucitoare și fântâni cu apă răcoroasă și... Dar ce se aude? Grădinar mai iscusiți, tra-la-la-la-la, nu căutați că n-o să găsiți, tra-la-la-la-la, mește mai marca la palat, tra-la-la-la-la, nicăieri nu s-au aflat, tra-la-la-la-la, sapă, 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 toarnă apă, toarnă apă, nici o buruiană nu ne scapă, ha-ha! Am avut un caz mai rar chiar acum 2 ani. Am cules dintr-un stejar bani de aur, bani. Ei, dar alții au noroc. I-am ascuns în scrin și l-a găsit regina în loc doar cu ghindă plin. Doar cu ghindă plin. Grădinar mai iscusiți, nu căutați că n-o să găsiți, meșe mai marca la palat, tra-la-la-la-la, nicăieri nu s-au aflat, tra-la-la-la-la. Sapă, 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 toarnă apă, toarnă apă, nici o buruiană nu ne scapă, ha-ha! Doar odată într-un an, chiar acum 3 ani,
au crescut într-un castan, nu castane, ci bostan. Și călare cum trecea regele la trap, o castană i-a căzut în cap. I-a căzut în cap. Grădinar mai iscusiți, tra-la-la-la-la, nu căutați că n-o să găsiți, tra-la-la-la-la, meșteri mai mari ca la palat, tra-la-la-la-la, nicăieri nu s-au aflat, tra-la-la-la-la. Mă gândesc seama, Cinciule, că mă strupești cu vopsea. Nu-ți eu de vină, 7 mi-a dat peste cot. Bravo, Cinciule, totdeauna dai vina pe alții. Mai bine n-ai mai vorbit. Chiar ieri am auzit-o pe regină spunând că ai meritat să ți se taie capul. Pentru ce? Asta nu e treaba ta. Dar a cui? A reginii, firește. Dacă n-aș vedea că sunteți grădinari, aș crede că sunteți cărți de joc. Noi suntem grădinarii reginii de copă. Și de ce vopsiți trandafirii? Pentru că de fapt toți trandafirii de aici trebuie să fie roșii. Și noi am sădit din greșeală unul alb. Da, dacă descopere regina treaba asta, pune de îndată să ne taie capul la toți. Da, bietul nouă și-a pierdut capul dintr-o neatenție. A dus bucătăresii în loc de bulbi de ceapă, bulbi de trandafiri. Și regina nu poate să sufere mirosul de trandafir în salată sau mirosul de ceapă în dulceață. Dar iată că vine cu tot alaiul domnesc. Vine regina să-i inspecteze grădina. Dacă vreo floare n-are altă culoare, capul vi-l taie, capul vi-l taie, capul vi-l taie, capul vi-l taie. Ce întâlnire! Iepurele alb cu ochii roșii și măruși de căprioară. Nu cred să ne cunoaștem de undeva. Ba da, ne cunoaștem foarte bine. Ce mai face ducesa? Nici o vorbă. Regina a aruncat-o în închisoare. Zău? Dar ce-a făcut? Am zgălit pereții din sala tronului. Așa? Și nu e voie? Ba da, dar numai regina are voie. Ce tot șușotiți acolo? Cine e făptura asta? Eu sunt Alice, Mariata. Alice? N-am auzit. Tăiați-i capul. Gândește-te, draga mea, nu-i decât un copil. Gândiți-vă, cum am să mai merg la școală fără cap? N-am timp să mă gândesc. De altfel se zice că e și foarte obositor. Draga mea, nu te gândi, dar e un lucru care sare în ochi. Sarea în ochi, ustură. Tăiați-i capul. Regele Mariata. No, i l-am mai tăiat de câteva ori, dar tot degeaba. Nu se vede nicio schimbare. Ei! Nu s-ar putea să o facem după partida de crochet. Ar putea să joace cu noi. Bună idee! Alice, știi să joci crochet? Desigur, abia aștept să vă pocnesc cu o bilă în cap, Mariata. Bravo, bravo! Dacă izbutești, vei fi cea mai bună jucătoare din împărăția mea. Nici unul dintre noi n-a reușit încă să nimerească bilele, pentru că în loc de bile jucăm cu arici. Și când te pregătești să-l nimerești, ai luat-o la sănătoasa. Te aștept, fetițo, pe terenul de crochet. Să mergem, Mariata. Aici, Mariata, lasă pe aici. Vezi? Ți-am spus că ne vom mai întâlni? Ce bine îmi pare! E întotdeauna plăcut să întâlnești o cunoștință veche. Ce părere ai despre regină? E o persoană foarte drăguță și amabilă. După cât îmi dau seama, ai și deprins manierele de la curte. Aici, într-adevăr, nu e bine să spui ceea ce gândești, că regina îți și taie capul. Începe judecata. Trebuie să ne grăbim, să nu-i lăsăm să ne aștepte, că nu ne așteaptă. Când Alice și pisica
Sosiră în sala de judecată regele și regina, ședeau pe tron. În jurul lor era adunată o mare mulțime formată din tot felul de dobitoace, precum și dintr-un întreg pachet de cărți de joc. În fața lor stătea un valet cu lanțurile la mâini și la picioare și cu câte un soldat de o carte, vreau să spun de o parte și de alta. Lângă rege se afla iepurile cel alb cu ochii roșii. Ținea cu mănușile lui albe din piele de căprioară o trompetă din care citea și un sul de pergament în care sufla, că se zăpăcise de tot. În mijlocul curții regale, frumos măturate, era o masă și pe ea o farfurioară cu plăcinte. Alice își spuse pe dată: de s-ar trece mai repede la tratație și dans. Liniște! Sfeșnice, adică sfetnice, citește actul de acuzare. Tot? Să nu sar nimic. Act de acuzare, numărul cutare. Într-o zi de toamnă, o stimată doamnă, doamna cea de tobă, a găsit pe sobă niște plăcințele. Niște plăcințele. Un vale de ghindă a intrat în pindă, a sărit pe geam și netam, a plecat cu ele 10 plăcințele. 10 plăcințele, 10 plăcințele. Cheamă primul martor, dar te rog nu cânta și cheamă-l în proză, altfel nu mai terminăm judecata. Primul martor. Cine ești și ce postești? Ce poftești? Eu sunt pălărier și nu știu nimic. Atunci ce fel de pălărier mai ești dacă nu știi să faci pălării? N-am spus că nu știu să fac pălării. Nu știu să depun mărturii? Nu-i nimic, te învățăm noi. Ce-ai acolo? Aici? Ce-ai? Nu mai înțeles, ce-ai în mână? Nu în mână, în ceașcă. Asta spuneam și eu. M-ați chemat atât de urgent că am venit cu ceașca de ceai. Martor, scoate-ți pălăria. Nu pot, e cu 100 de cap. Atunci scoate-o cu cap cu tot. Regina te sfătuiește de bine? Cu plăcere, dar n-am să pot să mai beau ceaiul. Ce-ai avut și ce-ai pierdut? Tăia-ți capul. Și cine o să vă mai facă pălării, măria ta? Să nu mai pierdem vremea. Martor, ce știi despre valet? Nu știu nimic, nu eu i-am făcut pălăria. Dar despre plăcinte? Despre plăcinte mai bine întrebați-o pe bucătăreață. Martorul următor. Să fie adusă bucătăreasa. Nu e nevoie să fie adusă, că nu-ți ducesă. Am venit și singură. Ce știi despre plăcinte? Păi să vă dau rețeta, majestate. Se pun 5 părți de piper și 3 părți aluat. Mai scurt, aluat sau n-a luat? Aluat. L-ai văzut tu? Cum să nu-l văd dacă eu l-am preparat? La ce l-ai preparat? E căzut la vreo materie? Acuzat, ești căzut la ceva? Iar le-ați încurcat. Nu e vorba de aluat, ci de aluat mai ia. Cum îndrăsnește? După ce l-am prins, vrea să mai ia? Așa se întâmplă întotdeauna când nu știi care e diferența dintre un substantiv și un verb. Las că vedem noi acum cine știe. Citește-l pe ultimul martor. A, B. Ce? Iar o luăm de la ABC? nu, Alice. Prezent! Vai, dragă Alice, ai crescut atât de mult că, uite, te-ai sculat de pe bancă și ai răsturnat pe toată lumea. Vă rog să mă iertați. Ei bine, ce știi despre această chestiune? Dar te rog să fii mai scurtă dacă poți. Atunci am să stau jos. Nu știu nimic. Chiar nimic? Chiar nimic. Asta e foarte important. Toate nimicurile sunt foarte importante. Vrei să spui ceva? Da. Da? Mi-am adus aminte. Regula 42. Orice persoană mai lungă de 1 kilometru trebuie să părăsească sala. Dar eu nu am 1 kilometru. Ba da? Ba nu. Ce fetiță rău crescută! Cum îți place să ne contrazici? Adineauri spuneți că am 1
kilometru, adică că sunt bine crescută. Regula asta e cea mai veche din regulile noastre. Păi dacă e cea mai veche, ar trebui să poarte numărul 1. Da, la asta nu m-am gândit. Trebuie să fie ceva încurcat aici. Mi-am adus aminte. Le-am numerotat invers. 42, 41, 40. Mariata, cine judecă aici? Aici nu judecă nimeni. Mai sunt mărturii de depus? Mariata, hârciogul polițai mi-a trimis o hârtie pe care chiar adineauri a descoperit-o. Cu ce era acoperită? Cu o plăcintă, Mariata. Și plăcinta unde-i? Plăcinta? A mâncat-o polițaiul. Ce scrie în ea? În plăcintă? Păi a mâncat-o. În scrisoare! Zăbăucule! Scrisoare? Păi n-am deschis-o încă. Pare o scrisoare adresată de acuzat cuiva. Așa trebuie să fie. Da, că nu cumva nu e adresată nimănui. Ceea ce nu prea se obișnuiește, precum știți. Nu, că nu are adresă și n-are nici timbru și n-are nici stampilă și parcă nici n-ar fi scrisoare, Mariata. Sunt niște versuri, dar cine trimite versuri prin poștă? Sunt scrise de mâna lui? Nu, și tocmai asta e cel mai suspect. Înseamnă că acuzatul a imitat scrisul cuiva. N-am scris eu versurile astea. Nimeni nu poate dovedi că le-am scris, de vreme ce nu le-am semnat. Asta nu-i nicio dovadă. Sunt atâția care semnează versuri și tot nu pot dovedi că sunt scrise de ei. E limpede că-i vinovat. Ba nu-i limpede deloc, Mariata. Nici nu știm despre ce e vorba în poezie. Citești tu? Eu? Mariata, și de unde să încep? Începe cu începutul. Da. Mergi tot înainte și când ajungi la sfârșit, oprește-te. Liniște. Citesc scrisoarea. Știi, mi-au spus că ai fost la ea și că i-ai vorbit de mine. Ea zicea că nu e așa, dar că nu înnot prea bine. Vorba le-a trimis că eu n-am plecat. Și-ai, ce-i drept? Dacă ea știa, nu zău, ce te-ar mai fi luat de piept? Una ea și lui vreo două, iar nouă toate trele. E și ce e că afară plouă? Toate astea sale mele. Eu sau ea de-ar fi să fim în proces amestecați, ea e sigură că-i scapi, cum am fost și noi scăpați. Până să te îmbolnăvești, asta este chiar așa. Adică ai fost doar tu între el și noi și ea. Nu să nu le spui ce mult i-a plăcut, că-și vreau să fie un secret de noi știut, doar de noi și pe vecie. Gata? Gata. Aceasta-i proba cea mai zdrobitoare. Să vi se taie capul. Stați puțin! Dacă vreunul dintre voi e în stare să explice aceste versuri, îl învățați și ce. Dar eu cred că n-au nicio noimă. Auziți ce spune dumneavoastră? Și că n-au nicio noimă. Dacă n-au nicio noimă, cu atât mai bine. Ce să ne mai batem capul să le deslegăm? Stați! Eu parcă le văd un înțeles. Ea zicea că nu înnot prea bine. Acuzat! Da, Mariata. Știi să înnot sau nu? Păi, cum să știu, Mariata? Sunt un valet de carton. Dacă intru în apă, mă moi de tot. Bun, dacă ea știa. Asta trebuie să fie regina. Ce te-ai mai fi luat de piept? Una ei și lui vreo două. E clar, asta a făcut cu plăcințelele. Ei, și ce-i că afară plouă? Toate astea sale mele, ți-mi face plăcințelele. Și cu asta judecata s-a terminat. Să îi se taie capul. Păi dacă îi tăiem capul, rămânem fără valet. Cine o să ne mai servească? Cine o să împuie dimineața papucii? Cine o să ne aducă mâncarea la pat? Toate astea sunt prostii. Nu sunteți decât un pachet de cărți de joc. Numai să suflu odată și vă dărâm și castelul. Ce s-a întâmplat? Unde sunt? Uncle Charles, unde ești? Aici, draga mea, aici. Castelul, s-a dărâmat castelul. Regele și regina. Țara, unde-s?
Ai visat, draga mea. Pe semne, vântul a bătut mai tare în fereastră și te-a speriat. Ce vis ciudat! Iepurele albi și pălărierul și omida. Toate au fost închipuiri. Tare sunt curioasă să știu dacă acum sunt mică sau mare. Asta numai tu o poți dovedi. E sigur însă că în fiecare zi crești câte puțin și te faci tot mai mare. Unchiule Charles, știi ceva? Nu. Oricât de mare am să ajung, niciodată n-am să uit câte mi s-au întâmplat în țara minurilor. Cred și eu. Pe care de fapt